Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Dimineața a început cu o liniște deosebită, aproape de parcă aerul știa că ceva important era pe cale să se întâmple. Slatircoglu s-a trezit de vreme, puțin nervoasă, dar cu o seninătate pe față care poate fi înțeleasă doar atunci când porți o viață nouă înăuntru. Halil Ibrahim, ca și în fiecare din ultimele luni, i-a fost alături din prima clipă, atentă la fiecare detaliu, îngrijindu-și tăcerile, citindu-i gesturile. Nu era vorba doar de a o însoți la spital, ci de a fi parte din fiecare bătăi ale inimii, fiecare pas înainte, fiecare speranță. Acea complicitate care i-a unit s-a întărit cu fiecare pas pe care l-au făcut împreună spre noua lor realitate. Spitalul nu mai era un loc care inspira frică, ci un cadru în care cei doi s-au întâlnit din nou cu ceva care i-a mișcat profund. Viața crește în interiorul Slatircoglu. De data aceasta, însă, vizita nu a fost doar pentru ea. Halil Ibrahim ceruse, de asemenea, să facă un control, nu din motive de îngrijorare medicală, ci să împărtășească experiența cu ea cât mai pe deplin posibil. Își dorea să fie bine, puternic și sănătos, nu numai pentru Slatircoglu, ci și pentru micuța ființă care în curând își va umple casa cu noi motive să zâmbească. Era felul lui de a spune: sunt aici cu tine, trup și suflet. Când au ajuns la clinică, au fost întâmpinați cu zâmbete calde. Îi cunoșteau deja bine acolo, îi văzuseră sosind împreună din când în când, ținându-se mereu de mână. Această rutină devenise un ritual tăcut, plin de tandrețe. Nu au existat cuvinte în plus, doar gesturi care au spus totul. O privire, o mângâiere, o răsuflare împărtășită pe hol în timp ce așteptau. Halil Ibrahim nu le-a lăsat niciodată pe Slatircoglu pentru o singură clipă și s-a sprijinit asupra lui cu încrederea cuiva care știe că nu este singură. Controlul lui Halil Ibrahim a fost rapid. Totul a fost bine, așa cum ar trebui să fie. Dar cel mai așteptat moment a fost altul, ecograful. Au intrat împreună în cameră, iar lumea s-a micșorat la acel spațiu mic, la acel ecran care în câteva secunde avea să arate cel mai personal miracol. Slatircoglu se întinse calmă, iar Halil Ibrahim îi strânse mâna. Medicul, cu bunătatea lui obișnuită, a început procedura. De îndată ce primul sunet a umplut camera, ochii lui Halil Ibrahim lăcrimară necontrolat. Era bătăile inimii bebelușului său, un ritm constant și vibrant care l-a dezarmat complet. Mai auzisem, da, dar de fiecare dată a fost ca prima dată. De data aceasta, însă, ceva s-a schimbat. Acel sunet, atât de mic și atât de imens în același timp, a dat un nou sens zilei. Parcă timpul s-a oprit în acel moment, de parcă tot ce am trăit până în acel moment ar fi avut sens. Halil Ibrahim a simțit că ceva în interiorul lui se rearanjează, de parcă o parte despre care nu știa că îi lipsește ar fi fost completată cu acea simplă bătaie a inimii. Slatircoglu se uită la el cu tandrețe, conștientă de ceea ce simțea. Și pentru ea, acel sunet a fost o melodie care a susținut-o în zilele ei grele, o promisiune, o reamintire a tot ceea ce construiau împreună. Doctorul le-a zâmbit, obișnuit cu lacrimile discrete, cu zâmbetele emoționante. Cuplul a dat din cap, incapabil să spună mare lucruri pentru că, uneori, lucrurile cele mai profunde nu au nevoie de cuvinte. Doar trăiești, respiri, îl păstrezi adânc în suflet. Când a părăsit camera, Halil Ibrahim nu i-a lăsat mâna lui Slatircoglu. Merseră în tăcere pe hol, dar acea tăcere era plină de sens. Era același hol pe care îl coboraseră cu luni în urmă, când totul era incert, când sănătatea ei era o preocupare constantă. Acum, au străbătut-o din nou cu certitudinea speranței, cu sunetul acelei mici inimioare încă răsunând în urechi. Fiecare pas pe care l-au făcut era plin de viitor.
stăteau în cantina spitalului, așa cum făceau de obicei. Au împărțit ceai fierbinte și zâmbete liniștite. Vorbeau puțin, dar atunci când spuneau, era să spună lucruri simple. Ai observat cât de tare sună? Deja se mișcă din ce în ce mai mult, va avea zâmbetul tău. Fiecare frază a fost o altă piatră în construcția căminului la care visau. Acel moment cotidian a devenit sacru, învăluit într-o pace greu de descris. Halil Ibrahim s-a uitat la Slatirkoglu cu un amestec de admirație și dragoste absolută. Nu numai pentru că îl purta pe fiul său în pântecele ei, ci din cauza curajului cu care înfruntase toate greutățile. Și-a amintit de zilele în care abia avea puterea să se ridice și cum acum, cu aceeași forță interioară, și-a îndreptat drumul spre maternitate. Se simțea profund norocos, nu numai pentru ceea ce trăiau, ci și pentru femeia pe care o avea alături. Și acel sentiment, atât de intens, era forța lui motrice zilnică. Pe drumul de întoarcere spre casă, orașul arăta diferit. Cerul era mai albastru, copacii păreau mai verzi, iar zgomotul din trafic avea un ritm mai blând. Parcă totul s-ar fi schimbat după ce am auzit bătăile acelea mici ale inimii. În mașină, Halil Ibrahim i-a pus o mână pe stomacul lui Slatirkoglu și a închis ochii pentru o clipă. Nu aveam nevoie de nimic altceva. În acel moment, tot ce conta era acolo, în acea căldură blândă care îi amintea de miracolul de pe drum. La sosirea acasă, Halil Ibrahim a scris un scurt bilet și l-a așezat pe perna lui Slatirkoglu. Mulțumesc că mi-ai oferit această zi. Îți mulțumesc că mi-ai dat o viață întreagă într-un sunet. Nu a semnat-o, nu era nevoie. El ar citi și ar ști că era el, cu toată dragostea lui, cu toată minunea lui încă intactă. Și astfel, acea zi simplă și de rutină pentru lume a devenit o întâlnire pe care nu o vor uita niciodată. Pentru că uneori cele mai mari lucruri se întâmplă în cele mai mici momente. Și când s-a lăsat noaptea, cu calmul și liniștea ei, Halil Ibrahim și Slatirkoglu s-au îmbrățișat ca pentru prima dată. A dormi împreună în acea noapte avea un nou sens. Nu mai erau doar două, ci trei inimi care băteau în ritmul iubirii. Trei bătăi de inimă care, fără să scoată un cuvânt, făcuseră ca totul să aibă sens. Pascali.